Din seria ce s-a mai dat la evaluare, avem modelul din 2021, subiectul 2, exercițiu 3, care spune că avem figura alăturată care reprezintă schița unui traseu turistic. Punctele A, B și C reprezintă poziția a 3 cabane. Triunghiul ABC este dreptunghic în A, deci aici are 90 de grade. Știm că unghiul acesta are 60 de grade, iar aceasta are 4 km, ceea ce înseamnă că unghiul acesta va avea 30 de grade și atunci putem spune că AB este egal cu BCP2, iar dacă aplicăm teorema lui Pitagora în triunghiul ABC, o să rezulte că BC este egal cu 8 radical din 3 pe 3, de unde rezultă că AB-ul este egal cu 4 radical din 3 pe 3. Ok, acum, aria triunghiului, pe noi ne interesează distanța de la C la AM, distanță care va pica în afara triunghiului, dar este perpendicular adusă, adică aici, da? Și atunci putem să facem aria în triunghiul ADC, facem aria în două feluri. Și atunci, aria lui ADC este lui AMC, scuze, aria lui AMC este odată 1 pe 2 din aria lui ABC și în același timp este bază ori înălțime pe 2. Bun. Aria lui ABC va fi egal, sau hai să pun în prima, 1 pe 2 din aria lui ABC este 1 pe 2 ori catetă 1 ori catetă 2 pe 2, adică 1 pe 2 ori 4 ori 4 radical din 3 pe 3, totul pe 2, se duce 2 cu 2 și cu 4 și rămâne 4 radical din 3 pe 3, da? Ceea ce înseamnă că 4 radical din 3 pe 3, adică aria lui AMC, este egal cu baza, care este AMU, ori înălțimea CDU pe 2. AMU este jumătate din ipotenuză, deci din BC, și o să avem 4 radical din 3 pe 3. Este egal cu 4 radical din 3 pe 3 ori CD, totul pe 2. De unde rezultă? Se duce acesta cu acesta, cu tot, și rămâne 1 egal cu CD supra 2, de unde rezultă că CD este egal cu 2 km, scuze, răspunsul de la punctul B. Deci am făcut aria în două feluri a triunghiului AMC.